Inspectoratul de Poliție Județean Suceava i-a avut ca oaspeți joi 10 mai pe preșcolarii de la grădinița cu program normal numărul 5 din municipiul Suceava. Micuții au fost întâmpinați de oamenii legii care le-au pregătit mai multe surprize. Cu acest prilej, copiii au avut ocazia de a se fotografia alături de oamenii legii în autospeciala poliției, cei mici arătându-se extrem de încântați de dispozitivele luminoase și acustice. La nivelul Inspectoratului de Poliție Județean Suceava se află în derulare programul de prevenire a delincvenței juveniere și victimizării minorilor 2018. În cadrul acestui amplu program sunt programate diverse activități, inclusiv cu minori de la cele mai fragile vârste, după cum ați văzut și dumneavoastră, inclusiv copiii cu vârste cuprinse între 3, 4, 5 ani. Din grădinițele de pe raza județului Suceava. Astăzi, oaspeții polițiștilor suceveni au fost copiii de grupă mică de la grădinița cu program normal numărul 5 din Suceava. Aceștia încercând pentru câteva minute să fie polițiști de nădejde și ajutoare destoinice pentru polițiștii suceveni. S-au ridicat la nivelul așteptărilor noastre, chiar au depășit aceste așteptări. Sunt speranțe că printre noi se află cei mai buni, cei mai drepți oameni care vor face cu siguranță alături de noi, de toți ceilalți, o societate mai bună. Inspectoratul de Poliție Județean Suceava a venit de nenumărate ori în întâmpinarea școlilor și grădinițelor care au fost angrenate în programul Școala Altfel.